Gabriel Ovidiu, am 42 de ani, am avut accidentul în 1993, accident de mașină, leziunea în zona toracică 80. Fractură cu luxație totală. Și care a fost cea mai grea parte în primele zile de spitalizare? Cea mai grea parte, de fapt am conștientizat ce s-a întâmplat și în ce stare sunt și încercam să-mi închipui ce va fi viața mea din momentul ăla încoace, să zicem. A fost un moment așa greu, psihologic vorbind, pentru că eu imediat când s-a răsturnat mașina mi-am dat seama că mi-a rupt coloana. Și știam ce înseamnă, deci nu eram în necunoștință de cauză și... Și ți-ai dezvoltat o înțelegere a bolii după accident? Păi, spitalizarea mea a durat 6 luni, am făcut complicații, am avut coloana ruptă, bazinul, fața, umărul, deci am fost destul de rău pentru că medicii spuneau că o să mor până dimineața. În fine, a fost puțin cam greu, m-am operat după 2 zile de-abia. Asta e sistemul, de fapt, știi? Și care a fost cea mai mare frică după ce ai conștientizat la început? Singurul lucru, deci îți vin așa chestii în cap, dar acum la real, așa și vorbind, primul lucru m-am gândit că nu o să mai fac sport și nu o să mai fac copii. Ăsta a fost primul gând, știi? De ce ți-am spus, de ce ți-am răspuns așa, efectiv, ce am gândit atunci, știi? Ai făcut sport de performanță? Da, toată viața am făcut sport, am făcut atletism, am făcut lupte libere, am făcut alpinism, am schiat. Și tot asta mă gândeam că nu o să mai fac toate lucrurile astea. Și când a aflat familia, membrii familiei despre treaba asta, cum au reacționat? Ce pot să spun? Au fost distruși. Frații mei, am 2 frați, maică mea, taică mea, bunica mea, toți au fost terminați. Pentru că pot să zic că eram în floarea vârstei, scăpasem de armată, am făcut armata în București la Casa Poporului, m-am scăpat de armată, mă mutasem, lucram undeva, mă mutasem în Arad, îmi cumpărasem o casă, aveam perspective de lucru, să conduc o firmă și în momentul când s-a întâmplat accidentul, de fapt totul se năruiește și sistemele de valori se schimbă automat. Și ca ajutor personal primit imediat după, pe cine ai simțit? Sau? Deci, cum să zic, familia a fost destul de aproape și bunica mea a stat lângă mine 6 luni, cum să zic, la căpătâiul meu sau stat prin spital. Te-a sprijinit. Da. Și, bineînțeles, câțiva prieteni foarte buni de-ai mei. Pentru că eu am locuit undeva toată viața mea, m-am mutat în Arad și după luna am avut accidentul. Deci nu aveam prieteni acolo. Deci toată viața mea era la Deva. Unde am făcut de la grădiniță generală, liceu, dădusem la institut la Petrușana, asta dacă căzusem, nu reușisem la examen, în fine. Și cu stresul de după cele 6 luni de spitalizare, cum te-ai descurcat? Stresul, ce să zic, încerci să conștientizezi ce se întâmplă și să stăpânești, de fapt, știi? Gânduri sunt multe, știi? Acum, la real vorbind, gânduri de genul, de ce mi s-a întâmplat mie, oare cu ce am greșit. Ne înțelegem de minune așa. Ideea era cum te-ai descurcat cu stresul de după. Deci ca să le iau, trebuie să încerc să gestionez într-un fel sau altul, știi? Ți-am zis, tendința e să gândești oare de ce, oare cum, oare de ce eu, știi? Oricum am avut nevoie, deci la început bine, e stresul, operația, tot ce înseamnă după, cum să zic, e ceva nou cu care te confrunți, n-ai mai trecut niciodată prin asta, n-am mai avut tangențe cu cineva care să fi trecut prin asta, să fiu obișnuit cu chestiile astea. Știam ce înseamnă o fractură de coloană, dar nu imaginam chiar toate, deci efectiv la real ce înseamnă. Și bine, după aceea am văzut pe propria în piele, știi? A fost foarte greu, deci foarte greu mental, pentru că tot timpul gândeam ce am fost, ce făceam, nu mai pot să fac. Deci asta era, deci
cum să zic, un fel de negare, un fel de, știi, ai în minte, nu mai pot, nu mai pot, să fac aia, să fac aia, să fac aia, să fac aia. Acum o să sar un pic peste niște etape, am avut nevoie efectiv, să zic 100%, să-mi revin, că eram ok, dar să mă obișnuiesc cu ideea asta în totalitate, nu chiar în totalitate, nici acum nu ești, după 18 ani de cărucior, nu ești chiar obișnuit, dar cam 2 ani de zile. Cam 2 ani de zile când la un moment dat am zis gata, trebuie să facem ceva și o să spun mai pendelete mai târziu eventual. Ce ți-ai fi dorit să știi până să treacă ăștia 2 ani? Ce ți-ai fi dorit să știi să te ajute să mergi mai departe? Lipsa de informație e foarte, era, acum nu știu dacă mai e chiar așa în spitale și așa, deci lipsa de informație era cruntă, deci nu știai. Erai în spital, de exemplu, am avut accidentul, mergeam la București, am avut accidentul la Sibiu, m-am băgat la neurochirurgie la Sibiu, am stat 2 luni acolo, după aia pe targă m-am dus la recuperare la Arad. Eu stăteam cu bunica mea, deci nici ea nu știa, lumea era, toți din jurul meu, din familie, erau un pic bulversați. Au greșit de fapt puțin, pentru că ar fi trebuit să fac recuperare medicală imediat, să încerc să merg la Felix, la Mangalia, la diferite centre de recuperare, lucru care nu am făcut, m-am dus la Rad, unde ei de fapt nu sunt specializați pe traumatisme vertebro-medulare, m-au zis că cel mai grav caz care l-au văzut ei vreodată. Și bineînțeles, nici nu aveau așa experiență, din cauza lor am făcut escare, am petrecut după aia 2 luni la chirurgie, din cauza escarelor, 3 operații de escare, deci a fost destul de greu, știi? Nu, cum să zic, abia așteptam să merg acasă, deci într-un fel mi-era dor să mă duc, nu știu, știi, acasă ești acasă, te simți altfel și sufletește și mental și psihic și din toate punctele de vedere. Pe de altă parte, e rațiunea care zice, băi, nu trebuie să te duci acasă, că ce faci acasă? Poate mai bine e să stai în spital, să ai asistență medicală, să te ajute, să faci o recuperare, deci să faci anumite lucruri. După aceea am mers acasă, a început să fie destul de greu, stăteam la etajul 3, mobila din casă, nu reușeai să intri în baie, nu reușeai să mergi cu căruciorul la pat, nu știu. Deci multe lucruri care nu se puteau. Am să revin la ce ar trebui făcut sau ce ar trebui să știe lumea. În momentul când pățești așa ceva, să știi ce trebuie să faci tu ca persoană care ești direct implicată, ce se întâmplă ție, și cei apropiați ție. Ce trebuie și ce trebuie să știe să facă ei. De exemplu, trebuie să știi cum să ai patul, ce fel de saltea ai, cum să te miști în pat, să nu faci scară, cum să te spele, ce fel de cărucior trebuie să ai, de exemplu. Eu, de exemplu, mi-am cumpărat un cărucior, m-am cumpărat un cărucior care era cam atâta. Poziția mea în cărucior a fost destul de defectuoasă, știi, stai ca în fotoliu, știi? E bine pentru tine pentru că te simți comod, dar nu e bine pentru coloană și din cauza asta am deformat și coloana și bazinul. Am avut o poziție defectuoasă, mușchii de lângă coloană stând, cum să zic, stând foarte relaxați, ei nu se mai dezvoltă. Nemai fiind controlați de creier, ei nu mai știu că trebuie să stea drept sau încordați, știi? Și atunci stai și se deformează coloana. Deci asta, nu știu, părerea mea că astea sunt niște lucruri foarte importante. Și poziția picioarelor, în cărucior, pe pat, tot. Deci știu că pare foarte simplu. Da, te-ai pus în pat, te-ai pus în cărucior, te-ai pus în cadă, te-ai pus la toaletă sau așa. Nu. Fiecare lucru trebuie să știi cum să-l faci și să înveți să-l faci bine. Pentru că având viața înainte și deci fiind paralizat, să zic așa, deci paraplegic, trebuie să știi ce să faci de la bun început, să ai informația. Să nu faci nimic greșit. Pentru că dacă începi și înveți greșit, perseverezi în greșeală. Și ajungi să pățești ceva, fie deformarea de coloană, fie pescare, multe lucruri. Și de unde ai primit ajutor financiar pentru toată? Financiar, familia. Deci familia, toți cei din jurul meu, deci ajutor financiar. Să-ți dau un exemplu, eu de-abia după 8 luni am știut că pot să am o pensie de invaliditate.
Deci n-au niciun venit în perioada aceea, știi? De asta zic, de-aia, nu știu, e salutară chestia cu blogul, pentru că punem informația, nu? Și lumea știe, măi, trebuie să fac aia, trebuie să fac aia, sau are un punct de reper. Și acum te gândești la viziunea asta financiară? Adică te preocupă? În momentul de față, financiar, stau destul de bine, deci nu pot să mă plâng din punctul ăsta de vedere. Bine, au fost momente când a fost foarte greu, dar știi cum e, treci peste ele. Trebuie să înveți să gestionezi cât ai și ce ai. Și tranziția asta spital-casă, că ai stat 6 luni în spital, cum ți s-a părut primele momente când ai ajuns acasă după spital? Sincer, când am ajuns acasă, știu, mă așteptam să fiu acasă ca la, cum să zic, te duci într-un cămin cald. Mă simțeam străin la început, sincer. Parcă nu mai era casa care a fost, sau probabil lisind de atâta timp, știi? Și mai e o chestie care știu că pare simplă, dar nimeni nu se gândește la, e percepția vizuală. În momentul când ești în picioare și ai o anumită înălțime, percepi lucrurile din jur într-un mod. În momentul când ești într-un cărucior și ai 1,20 m sau 1,30 m, deja percepția asupra lucrurilor din jur este alta, știi? Și îngrijirea primară. În sensul de... Acasă, da. Acasă? Da. Adică cum a fost la început? Pe la început totul se făcea pe pat. Tot. Spălat, lipsa mare, lipsa mică, tot. Pentru că la început nici nu... Cum să zic, mi-a fost foarte greu. Hai să revin un pic, trecem un pic la începuturi, la spital. Stând foarte mult la orizontală, inima nu mai obișnuită să pompeze sângele. Și atunci, în fiecare zi mă ridicau 15 secunde. Deci, prima dată când m-am ridicat în fund, am leșinat. Și după aceea, a doua zi, iarăși am leșinat, pentru că nu mai ajunge sângele la creier, nu se oxigenează și, efectiv, îți pierzi cunoștința. Și atunci a fost o adevărată luptă. Îți dai, știu că pare nimic, ai ridicat 10 secunde, a stat în fund 10 secunde. Pentru cineva care nu a trecut prin asta, zice, păi, 10 secunde, ce e aia, știi? Da, 10 secunde azi, 10 secunde mâine, 1 minut, 2, 3, ajungi să stai 5 minute în fund și zici, uai, sunt fericit, știi? Și de-aia zic că e foarte greu. Să se iei pas cu pas. Na. Deci prin asta am trecut. Și după aia, încet, lumea, să-ți mai spun ceva. Tendința când ajungi ca mine, dacă ai, știu eu, un părinte lângă tine, un frate, o soră, o soție, o iubită, oricine care are grijă de tine, tendința este să te cocoloșească. Toată lumea din jurul tău e, vai săracul, vai ce-o pățit, vai. Și atunci, bună mea, m-am îmbrăcat. Deci, da. Mă ajutau să mă pun în cărucior, știi? Deci toată lumea era în jurul meu. După aia, încet, fiecare se obișnuiește cu tine așa cum ești. Deci la început, toți îi părerea de rău. Vai săracul, vai, nu știu, îl ajutăm. Încet devine o obișnuință că ești așa. Tu, la rândul tău, fiind obișnuit să fii în centrul atenției, la un moment dat zici, băi, ăștia nu mă mai bagă în seamă, ce se întâmplă, știi? Te simți dat la o parte. Și atunci, aici un moment psihologic destul de, cum să zic, de puternic, când trebuie să conștientizezi că tu trebuie să faci anumite lucruri. Da, te-ai trezit, ce faci? Bun, te uiți la tavan, acum spun exact așa. După te gândești, băi, trebuie să mă spăl. Cum mă spăl? Pot să mă spăl pe pat, îmi aduce lighenuțul cu apă și mă spăl, sau pot să mă duc în baie. Deci sunt lucruri primare, cum ai zis, lucrurile primare pe care le faci, știi? După aceea ce trebuie să fac? Bineînțeles, nu pot să mă plimb în fundul gol prin casă. Trebuie să mă îmbrac. Și atunci încep să te îmbraci. La început a durat, nu știu, jumătate de oră să-mi iau ciorapii, să-mi iau boxerii, să-mi trag pantalonii pe mine, să-mi iau o pereche de pantofi în picioare, să mă pun în căucior. După aceea, cu timpul, după cum trece timpul, înveți să le faci mult mai repede, îți dezvolți anumite metode, cum să te îmbraci, cum să te pui în cărucior, cum să mergi la toaletă, cum să mergi să faci un duș. Deci totul depinde de tine. Fiecare are stilul lui, nu poți să zici că e o chestie generală. Dar contează foarte mult să ai accesibilă casa. Și psihic vorbind,
de exemplu, dacă nu poți să intri la toaletă sau nu poți să intri în cadă sau n-ai acces în toată casa, nu știu, nu te simți prea bine, știi? Și de-aia face foarte, foarte mult ca cei care ajung, ca și noi, din păcate, să le fie accesibilizată casa. Nu presupune foarte mult, știi? Că, de exemplu, îți dau un exemplu simplu. Ușa e prea îngustă, da? E cam greu să sparg peretele, știi? Deci raționalul zice, e cam greu să sparg peretele. Dar dacă stai să te gândești că ai nevoie de ușa toată viața, îți spune că, cum să zic, e un moment să spargi peretele și raportat la că ai nevoie. Deci totdeauna trebuie să ai accesibil tot. Și ca ai zis că ai făcut sport. Acum, ce sport practici? Este o poveste mai lungă. Eu îmi doream să fac sport încă de atunci. N-am avut oportunitatea, n-am avut cu cine, n-am avut cu ce, în fine. Acum 9 ani am avut oportunitatea, am avut cu cine, am avut cu ce și împreună cu încă 2 prieteni am înființat clubul Temerarii din Arad, a cărui președinte sunt în momentul de față. Mie, plecând foarte mult basketul, am început pe basket și ne-am perfecționat pe basket. Bine, facem mai multe sporturi, și atletism, și tenis de masă, tenis de câmp, basket. Dar noi am fost pe basket specializați, să zicem așa, specializați, da. Te-ai mai gândit să te înscrii la școală? Mai să știi că am avut gândul ăsta. În momentul de față am 42 de ani, cu ani în urmă mă gândisem, băi, mă duc fac o facultate. Ok, zic, fac o facultate, toți erau pe mine, du-te, că e ok. După asta așa conștientizați, băi, stai un pic, dar la ce îmi trebuie mie facultatea? Sau la ce mă ajută facultatea? Merită să fac, e o pierdere de timp sau nu? Deci fac facultatea doar să am o hârtie la mână, că am o hârtie, da, Dronca Gabriel a absolvit următoarea facultate. Și am zis nu, nu mă mai aduc să fac facultatea. M-am dus să văd, nu era accesibil și am pus foarte mult pe gânduri. Având în vedere că aveai cursuri în diferite locuri, nefiind accesibil, am zis nu. A fost un, cum să zic, un criteriu destul de important. Pentru că neavând accesibilitate, știi că te lovești de acele ajutorul tot timpul. Știi? Nu strică ajutorul celor din jur, dar eu știu că am învățat vreau să fac singur multe lucruri. Pentru că în momentul, da, cere ajutorul, când chiar e nevoie mare, dar în rest trebuie să știi să te descurci singur. În orice situație. Și acum ce fel de muncă faci? În momentul de față, deci la un moment dat, acum vreo 10 ani lucrasem, 3 ani de zile. Până am conștientizat că salariul e cât pensia. Știi? Și atunci nu mai merita efortul, știi? Știu, poate mulți o să zică, da, ești comod, trebuia să mergi la lucru. Nu, eu am fost efectiv, am fost obiectiv, am văzut lucrurile așa, m-am oprit. Acum mă dedic full-time clubului. Deci, efectiv pot să zic că mă ocup de club, de să caut sponsori, să organizez, să ne antrenăm, deci tot ce presupune a face sport. Știu, să ne ocupăm să caut sală, să caut oameni, să caut și acum, venind de aici, să caut transport, să caut sponsori, deci tot ce presupune. Știu că poate pare simplu, un sponsor. L-ai găsit, ți-o dat banul, ești fericit, toată lumea happy. Nu, e o muncă destul de grea, știi? Plus mediatizare, știi? Avem și noi un site, lumea ne poate vedea, că an de zile tot ani facem un site. Un site făcut de un prieten de-al meu care e tetraplegic și el mi-a făcut site, el și-a deschis firmă, Web Invent, și el mi-a făcut site-ul gratis, bineînțeles că e prietenul bun. În timp s-au schimbat relațiile cu familia? Nu, cu familia nu. Ți-am zis, lumea se obișnuiește cu tine așa, da? Deci faci parte din peisaj, așa cum ești, știi? Deci la început ți-am zis, e șocul, săracul, după aia e și el pe aici. Și după aia ideea, băi, fă ceva, deci, știi? Deci deja e o normalitate, deci te percep ca fiind normal, fiind în cărucior, știi? Cu prietenii? Stai să-ți mai spun o chestie pe treaba asta. Eu am o grămadă de verișori și așa, în zona Clujului, în fine. Și ne-am întâlnit după un an jumate, cu mulți. Au venit toți, când au auzit că m-am dus la Deo, au venit toți.
Și când ori intra pe ușă, nu, eram în cărucior, stăteam la masă, beau un ceai, nu știu ce, se uitau așa, știi? Perplex și zic, bă, ce s-o fi întâmplat, mă, tot uitam, mă, mi deschis șlițul la pantaloni sau ce se uită ăștia la mine așa. Vai, zice, da, zice, noi ne așteptam să te vedem în pat, știi, deci percepția lumii, ca să vezi, a persoana din jur, e paralizat. Când zici paralizat, ce te gândești de fapt? Unde-ți fuge mintea? Unul care e în pat și vai mama lui, nu? Și vai, când m-au văzut, m-au pupat, nu mai scăpam de ele, am verișoare o grămadă, știi? Și zice, bă, dar îți bine, bă, da, așa, bă. Varme, asta este, știi? Asta ca să revin, știi, referitor la cum te văd cei din jurul tău și cei apropiați mie, știi? Și prietenii, foștii prieteni? Foștii prieteni, uite, am un prieten foarte, foarte bun care, datorită lui, m-am mobilizat, să zic așa. Cu el am ieșit prima dată din spital, fiind din spital internat, în cărucior, vară, pantaloni scurți. Știi, când ești în cărucior, mușchii nu prea mai lucrează, se atrofiază, știi, deja se văd. Și după câteva luni se vede că... Na. Și mi-era ciudat. În cărucior, el împingea căruciorul, eu ziceam, nu, primul lucru a fost, nu ies din spital, nu ies, că mă vede lumea, nu. După aia, încet, eu țineam de roți, el împingea căruciorul, în fine, am ieșit pe stradă, lumea, deci, ți se pare că toată lumea se uită la tine. Bine, oricum se uita la mine, că auzeam, vai săracul ce tânăr e, ce simpatic e. Știi? Și le auzi pe toate și te gândești, băi, n-ar fi trebuit să ies, uite, lumea mă privește, Asta e la început, știi? Până treci anumite momente. Sau e greu, de exemplu, când n-ai accesibilitate. Ești în cărucior, ajungi la o bordură atâta, ce faci? Trebuie să urc, știi? Da. Și atunci intervine, băi, trebuie să ceri ajutorul. Apropo, când cereți ajutorul, să știți cum să-l cereți. Eu am cerut ajutorul la doi bărbați, s-au venit hotărâți să mă ajute să urc bordura și mă răsturnau căruciorul. Nu din reavoință, pentru că nu știau cum să o facă. Și de aceea e bine, când ceri ajutorul, zici, băi, ajutați-mă, dar stați să vă explic cum. Și atunci explicați cum trebuie să ia căruciorul, cum să-l aplece. Deci, ăsta e un lucru important, trăit pe pielea mea, deci... Cum te distrezi acum când ieși? Normal. Normal, deci merg cam peste tot. Adică nu cam peste tot. Bine, acum abstracție făcând, uite, cu prietenii mei care stă aici și am vrut să mergem, am fost la Bușteni să urcăm cu telecabina și nu ne-au lăsat, de exemplu. Sau am avut. Bine, să știți că în timp devii, cum să zic, eu sunt un tip foarte acid și foarte, cam pun la punct lumea care nu mă respectă. Bine, în mod civilizat, bineînțeles. Și pot să zic că în Arad, unde locuiesc, suntem o mână de oameni, dintre care fac și o parte datorită cărora s-a schimbat puțin și legislația și s-au făcut accesibilizări cam în instituțiile publice. Deci pot să zic că e o luptă, știi? Eu îți pun întrebarea. Așa, se pun ca aici? Așa, ce faci pentru sex la întâlniri cu fete? Hai să-ți povestesc de la început ca să știe lumea despre ce e vorba, știi? Când ajungi așa zici, băi, nu o să mai am prietenă, nu o să mai fac sex, nu o să mai fie... Pentru mine, cum să zic, un punct important a fost Fundația Motivation, unde am stat într-un stagiu de 7 săptămâni, unde am învățat social, cultural, sexual vorbind, cum să mă descurc căruciorul, cum să urc pe treaptă, cum să cobor, cum să urc o rampă, cum să cobor, cum să fac transferul pe toaletă, în cadă, în mașină. Deci te învață tot, printre care și viața sexuală. Fiind mai mulți, afli. Pentru că informația există, trebuie să știi unde să o cauți și cum să o cauți. Există diferite metode, asta trebuie să le căutați, nu mă dau mură în gură, pe care le găsiți și, bine, viața sexuală nu mai ce-a fost înainte, bineînțeles. Dar trebuie să găsești modalități să faci să fie bine. Și reușești. Bineînțeles, trebuie să ai și cu cine. Deci, nu singur. Asta vreau. Să ai o parteneră. Deci, bineînțeles, partenera trebuie să te înțeleagă, trebuie să te ia așa cum ești, să te ajute, bineînțeles, pentru că, de fapt, și viața sexuală înseamnă, cum să zic, o colaborare. Deci nu pot să stau eu și să zic, băi, hai să facem, dar nu știm cum. Prima dată trebuie să învățăm cum
Ca orice lucru trebuie să înveți să vezi cum trebuie să faci, ce simți, cum simți, unde simți, deci se schimbă cam totul, dar încet, încet le înveți. Ce sfaturi poți să dai tu vis-a-vis de asta celor ca tine? Să nu, cum să zic, să nu disperă, să nu se dezamăgească, să zic că nu mai există viața sexuală după un TVM, știi? Există, schimbată, bineînțeles, dar există. Deci niciodată. De fapt, știi cum e? Că, în general, într-un cuplu, să zicem, viața sexuală ocupă un loc destul de important, știi? Și atunci trebuie să știi, să menții relația. Pentru că dacă viața sexuală nu e deloc, atunci nu e ok. Și atunci trebuie să știi cum. Trebuie să existe un dialog și o colaborare între parteneri tot timpul. Și să se discute orice. Pentru că dacă ai tabuuri... Când ai avut accidentul, ai avut o prietenă? Da, când am avut accidentul, aveam o prietenă. Bine, ea lucra în Budapesta de un an. Bine, a venit imediat cu avionul. Deși, nu, știa cum sunt, ce îs, o văzut tot, stătea lângă mine și sta lângă mine, am stat împreună o perioadă, vreau să ne căsătorim. Eu fiind în perioada aia de negare, de, știi, ce am fost și ce sunt, am zis că nu. Nu și nu și nu și nu și nu. Până la urmă, după vreo jumătate de an, nu zis și ea nu, adică eu, deci, efectiv, am refuzat. Bine, am rămas prieteni și acum, suntem amici foarte buni. Bine, între timp am mai avut relații, am avut prietene. Și a fost ok, știi? Bine, în momentul de față chiar singur. Deci în momentul de față chiar singur, dar nu disper. Bun. Deci după accident ai avut prietene din mediul normal, ca tine? Da, din mediul normal, da. Ideea care e? Tot timpul ai nevoie de ajutor un pic, știi? Și atunci dacă persoana de lângă tine e validă, e bine. Și dacă e persoana în călucior, e ok. Deci nu e nicio problemă. Ai avut momente de furie? La început ai momente așa când cum să zic, ai o furie, o mânie, că nu mai poți să faci anumite lucruri, de la cea mai simplă, știu, n-ai ajuns să iei un pahar de pe un raf sau nu poți să spui un pahar cu apă, deci ai momente din asta, numai trebuie să le gestionezi foarte bine. Eu am acum, în decursul anilor, mi-am făcut mulți prieteni în cărucior, de exemplu, și aveam prieteni, de exemplu, care se înfuria, te înfurii pe tine însuți, că asta, deci, psihologic vorbind, așa se întâmplă, știi? Deci te înfurii pe tine însuși, că nu poți să le faci și atunci ca să refulezi în ceva, îți reverși mânia pe cei din jurul tău. Cine e în jurul tău? Cei dragi ție, știi? Eu nu prea am făcut-o, că am știut să mă abțin și să gestionez furia, dar am văzut la alții, știi, care strigau pe părinți, fă-mi aia, deci pe o tonalitate foarte urâtă sau așa. Deci nu trebuie să faceți lucrul ăsta. E normal să încerci să refulezi pe cei din jurul tău. Deci să îți revești mânia pe cineva, că trebuie să faci ceva. Și cum spuneam înainte, cei din jurul tău și cei dragi, știi? Pentru că nu poți să mergi la un străin să strigi la el, că poți să-ți dă și o palmă peste cap, deci, știi? Și de-aia mânia trebuie să știi să o gestionezi, că există o mânie în oricare, și în mine, și în altul, și sunt sigur că fiecare a trecut prin momentele astea. Vreau să te întreb dacă ai administrat alcool sau droguri, ca să... Deci la droguri nu stăm în discuții și alcool ocazional, când te duci la o petrecere să mângi la, știu, bei o bere, dar nu în sensul că am căzut în patima alcoolului sau să știți că sunt care zice, băi, nu mi-a mai rămas nimic. Cu alcoolul. Da, deci n-am căzut în patima alcoolului. Să știți că nu e un mod de a rezolva lucrurile. Beau, mă îmbăt, nu mai știu de mine și trec zilele și trec zilele și trec zilele. Nu, trebuie să fii super conștient de ceea ce ești și ceea ce vrei să faci. Te-ai gândit vreodată la suicid? Măi, aia știi când se întâmplă, imediat după accident îți vin gânduri de genul, băi, mai bine muream. Dar nu în sensul că am ajuns așa, gata, știu eu, beau ceva sau îmi tai vene sau mai știu eu, că nici vene nu poți să ți le tai în spital, că aveam două perfuzii, una într-o mână, una în altă și una într-un picior. Știi? Deci nu poți să faci, știi? Bine, gânduri să știi că sunt și am vorbit cu mai multă lume care îmi zicea, deci trecuți prin acea situație, care ziceau, da, și eu m-am gândit. Bă, era mai bine dacă muream sau era mai bine dacă mă făceam suicid după ce mi s-a întâmplat. Dar după aia încet
realizezi că Dumnezeu ți-a dat o viață pe care o ai, trebuie să ai grijă de ea așa cum o ai, și că toate lucrurile care ți se întâmplă sunt niște încercări prin care trebuie să treci. Și poate totul are un rost. Că și eu m-am întrebat de ce am ajuns așa. Poate trebuie să ajung așa ca să înființez clubul ăsta de basket și să aduc oameni în jurul meu sau să lupt ca să schimb legislația sau să schimb, cum am zis și în Arad, accesibilizări instituții publice. Deci poate ăsta a fost scopul. Nu știu, cum îți vezi viitorul? Frumos. Deci nu știu, eu sunt destul de optimist, pot să zic. Bine, am și momentele mele de tristețe, de bucurie, de asta, ca și oricare altul, știi? Nu sunt mult mai amplificate. În general, Cum îți vezi viitorul? frumos. Sper să fie cât mai bine. Dar vreau să revin la ideea ce spuneam înainte. În general, persoanele cu dizabilități percep tot ceea ce se întâmplă în jurul lor mult mai profund. Știi? Nu știu, învățăm să apreciem lucrurile la adevărata lor valoare, să nu pui foarte mult preț pe aparență, știi? Acum, vorbesc în general acum, nu doar la persoanele în cărucior, e valabil pentru toată lumea. Când întâlnești pentru prima dată un om, îți face o impresie vizuală, înțelegi? Și doar după ce stai de vorbă cu omul, reușești să-l cataloghezi într-un fel sau altul, știi? Noi fiind în cărucior, ne lovim zi de zi de tot felul de oameni, de mentalități, de, nu știu, cum îți răspund oamenii, cum te percep, cum te văd. În general e cam eronată imaginea persoanei în cărucior. Mie mi s-a întâmplat de multe ori, știi? Am vorbit cu omul la telefon, facem, dregem o afacere sau ceva și când te-a văzut în cărucior, are așa o reacție cam de reținere, știi? Atunci am învățat o chestie, încerc să anticipez reacția omului și să nu pun în dificultate, știi? Pentru că omul, dacă reacționează cumva, văzându-te, tu trebuie să o iei glumind cu el, sau, știi? Și atunci când omul începe să te cunoască, își dă seama, nu există mare diferență, știi, între persoana în cărucior și o persoană validă, să zicem așa. Pentru că mi s-a întâmplat să stau la masă și să nu se vadă căruciorul și să nu știe că sunt cărucior. Și când am plecat să se uite, vai, dar era în cărucior. Și care e diferența? Am stat, am discutat, am rezolvat treaba. Am plecat, sunt cărucior. Care e problema? Și să știi că am reușit să schimb mentalități la destulă lume referitor la dizabilitate. Să nu te mai perceapă ca, vai, săracul, ăla e în cărucior. Nu, trebuie să te perceapă ca o persoană normală, care ești capabil să faci orice. Doar diferența e că noi avem picioare rotunde, cum se zice, știi? E o vorbă așa faină, știi? Și cum le spune, diferența e că dacă ajungi să urci o treaptă, noi poate nu putem să urcăm, știi? Dar în rest, pentru că, uite, și prietenii din jurul meu, grupul meu de prieteni sau cunoștințe, vecini, rude, toți s-au obișnuit cu mine, deja ajungem să fie o mulțime de trepte și nu mă mai întreabă să te ajut, deci e o normalitate, tu trebuie să mă ajute. Deci noi trăim o normalitate anormală, pot să zic, știi? Pentru că ceea ce ni se întâmplă nouă nu e normal, deci pot să zic că e anormal, dar e normalitatea noastră, pe care o trăim zi de zi și ne lovim de ea încă din momentul în care te trezești. De-aia e un exercițiu de imagine, cineva care e valid, să se trezească dimineața, să deschidă ochii și să se gândească, clipă de clipă, de când deschide ochii și până seara să trăiască o zi din viața noastră. Deci ca să vadă cum e, de când te-ai trezit și trebuie să te speli, trebuie să te îmbraci, trebuie să mănânci, trebuie să ieși din casă, trebuie să te urci într-un mijloc de transport în comun sau în mașina proprie, trebuie să cauți un loc de parcare, ajungi unde trebuie să ajungi, cum intri. Deci, dacă vizualizezi o zi din viața noastră, o să-ți dai seama că nu e ușor. Bine, pentru noi e deja o obișnuință. Ți-am zis, e normalitatea noastră anormală, știi? Te-a ajutat religia? Da, deci trebuie să ai credință în Dumnezeu, pentru că dacă nu știu, nu mergi mai departe. Bine, la început te întreb, Doamne, de ce eu? Cu ce am greșit? Parcă la început e o negare a lui Dumnezeu, știi? Negi. Deci eu spun prin ce am trecut eu, știi? De ce m-ai lăsat pe mine să mi se întâmplă lucrul ăsta? Știi? Și zici, bă, nu, gata, nu-ți mai copilul tău, știi?
Dar de fapt toți suntem copilul lui Dumnezeu, știi? Și încet, încet trebuie să ai credință. Ai credință și să știi că dacă ai credință și te rogi și... Nu știu, am avut o revelație chiar după, la vreo 6 luni după accident, știi? Când efectiv am visat că pot să fac lucruri, că pot să mă îmbrac, că pot să fac aia și nu e minciună ce vă spun, e un adevăr. Și să știi că îți dă putere, te-ai trezit altfel, știi? Ai un sfat să dai mai departe Celor care ajung ca noi, să fie tari, să nu se gândească niciodată la trecut, la ce au fost, să vadă ceea ce sunt și să se gândească că viitorul e în față și trebuie să meargă așa. Bine, să nu se piardă speranța niciodată. Poate la mine nu e mai cazul, că sunt de 18 ani în cărucior, dar dacă, cum să zic, sunt proaspeți în cărucior, trebuie să facă recuperare medicală cât mai multă și acum știința a avansat, există șansă. Și să nu vadă neapărat căruciorul ca pe cea mai mare tragedie. Da, o tragedie, e viața ta, e așa, dar să o perceapă ca pe o normalitate. Asta este, merg înainte. Asta fac, asta sunt, așa trebuie să merg înainte. Asta am învățat-o la niște medici în Italia, unde am fost eu pentru niște consulturi medicale, că mi-a zis, domnul Droncal, dumneavoastră, așa sunteți, trebuie să învățați să duceți viața așa, tot ce presupune asta. Și dacă treci, că ăsta e momentul de fapt psihologic, dacă treci peste el, e ok. Și demonstrat, facem sport, facem de toate. Deci să nu aveți opreliști în ceea ce vreți.